direct, doamnelor și domnilor, cu răspunsuri despre această tentativă de asasinare a președintelui PSD Liviu Dragnea. În acest moment, domnul Liviu Dragnea este în legătură telefonică directă cu noi. Mulțumesc, domnule președinte, pentru această intervenție. Bună ziua! Avem foarte multe aspecte de lămurit. În primul rând, domnule președinte, vreau să vă întreb când ați aflat dumneavoastră de această tentativă de asasinare și cine v-a dat această informație? Stați puțin că eu am aflat de la mine. Adică? Pot să vă spun puțin mai pe larg. Să vă spun câteva detalii, câteva întâmplări. Cam imediat după, sau mă rog, la câteva zile după câștigarea alegerilor, am început să primesc amenințări în tot felul de mijloace. Și indiferent de la cine veneau, erau pline de violență. Aceste amenințări scrise au trecut încet, încet de la aceste amenințări destul de voalate la început, la avertizmente fizice și de la un anumit moment la amenințări directe cu moartea. Mă rog, au început să... De la aceleași persoane, domnule Dragnea? Nu, erau... Cred că erau conturi false, cred că erau adrese false, nume false. Deci amenințări primite pe pagina de socializare, pe mail, spuneți dumneavoastră? Da, cam pe tot ce aveam. Pe tot ce aveam. Pe tot ce, da. După care au început să devină descriptive, cum o să fiu eu ucis, ce va păți familia mea, ce vor păți prieteni, apropiați de-ai mei. Ideea generală care se desprindea era că trebuie să dispar pur și simplu. Mă rog, eu am înțeles că era o campanie bine coordonată împotriva mea, de intimidare, dar recunosc că nu i-am dat o importanță prea mare. Mi-am zis, domne, e furia de după pierderea alegerilor, numai că în partea a doua a lunii martie, cred, această presiune a început să crească și am început să o simt din ce în ce mai agresiv. De fiecare dată când ieșeam în spațiu public, simțeam că sunt și vedeam, observam că sunt privit cu o anumită insistență, oarecum profesională, mă gândeam eu, că sunt filat, că sunt urmărit, aproape de fiecare dată aveam câte o mașină, începusem și eu să mă uit în spate, și eu și șoferul meu, și să identificăm mașina care vine după noi. Cu timpul am început să observ indivizi care mă priveau cu insistență, chiar mă priveau ca să în mod special ca să fie văzuți de mine și care făceau tot posibilul să se asigure că eu îi văd. În prima parte a lunii aprilie, cred, au devenit din ce în ce mai ostentativi. Și atunci când mă uitam la ei, tot timpul erau alți indivizi. Atunci când mă uitau la ei, făceau gesturi care semnifică moartea, mă rog, treceau mâna prin dreptul gâtului și tot felul de scene din asta. M-am îndoit, sincer, de vreun scenariu al premeditării, pentru că erau tot timpul alții și am zis, domne, mă rog, cine știe, sunt coincidențe. În câteva situații am atras atenția și Irinei, prietena mea, și mi-a confirmat și ea suspiciunile, spunându-mi atunci că și ea este urmărită și de câteva ori era observat că era și fotografiată, când mai mergea prin magazin sau pe unde mai mergea. Era clar că se făcea o presiune mare asupra mea, dar am refuzat tot timpul să cred că lucrurile pot merge mai departe. Aduceți-vă aminte, atunci eram în plin război politic, regimul Iohannis apăsa cu toată forța instituțiilor asupra mea, asupra coaliției, asupra guvernului, asupra PSD-ului. DNA-ul lucra de zor atunci la dosare pentru incriminarea miniștrilor pe ordonanța 13. Într-o seară însă, în aprilie, lucrurile au mers mai departe decât mă așteptam. Eram într-un spațiu public și am simțit iar aceeași prezență care mă vizează. Erau, cred că, patru indivizi. Erau îmbrăcați în haine, mă rog, închise la culoare, nu era nimic care să iasă în evidență. Au venit spre locul în care eram. Eu eram într-un grup destul de zgomotos. Unde erați, domnule Dragnea? Păi eram într-un restaurant. Dar s-a oprit la vreo câțiva metri de mine. Unul tot așa a făcut un semn de genul ăsta și la un moment dat se apropie. Unul a răspuns la telefon
și a închis telefonul și într-o dată s-au întors și au plecat și au dispărut de acolo. La câteva seri după asta, pusese la întâlnire, eram eu la volan, era despre care 11 și ceva, 12 noapte, eram pe o strădută prin zona 13 septembrie, destul de îngustă, tașea o mașină în spate, una în față, au oprit, au încercat să mă blocheze, atunci am reușit să trec, tocmai deschidea ușile la mașină și am reușit să-i pierd. Astea au fost două întâmplări care mie mi-au confirmat faptul că încep să aibă intenții serioase și m-am gândit mult în acele nopți dacă să vorbesc cu instituția ale statului, să le sesizez care să înceapă o anchetă în sensul ăsta. Și vă spun sincer că m-am gândit atunci, mă gândesc și acum că puteam să mă adresez chiar unora care n-ar fi străin de aceste intimidări și oricum n-aveam încredere. Așa că am renunțat și am ținut aceste fapte sub tăcere până ieri, până astăzi. Dar am vorbit pentru că mie nu mi-e teamă nici de moarte, nici de altceva, dar au început acum amenințări asupra copiilor mei, asupra copilului meu, asupra familiei și eu zic că totuși ar fi bine să înceteze și vreau să mai fac o precizare. În emisiunea de aseară am fost întrebat, nu i-am spus, dacă eu cred că Soros a avut vreo implicare în aceste întâmplări și ca să nu existe nicio confuzie, chiar dacă am o părere foarte proastă despre acest om, nu cred că a fost implicat în aceste acțiuni. Domnule Dragnea, am și eu câteva întrebări, pentru că am urmărit cu mare atenție. Cei patru indivizi care au venit în acel restaurant sunt cei despre care dumneavoastră spuneți că sunt niște cetățeni străini care au fost cazați la Atene Palace? Un prieten, care nu e român, da, cu care am vorbit, cred că la vreo săptămână, două după aceste incidente, da. Mi-a spus că într-adevăr au fost niște străini și care au venit să evalueze dacă ar fi posibil așa ceva. Asta mi-a spus, asta vă spun și eu dumneavoastră. Deci un prieten, spuneți dumneavoastră, care n-are naționalitate română. Exact. Este din servicii străine, domnule președinte? Nu vreau să-l implic. Atâta timp cât eu n-am făcut nicio sesizare, nu vreau să-l implic mai mult. Dar un om destul de bine informat. Deci un om destul de bine informat care are cetățenie străină, v-a spus dumneavoastră, da? Deci nu este român, da? Da? V-a spus dumneavoastră că acești patru indivizi care au venit la acel restaurant și probabil că există și legătura cu acele mașini care au încercat să vă blocheze pe 13 septembrie, da, au avut această misiune. N-aveau numere de matriculare. Acești oameni au avut această misiune, au venit să evalueze și și-au dat seama că nu pot face nimic. Habar n-am dat să știu ce au realizat sau ce au decis. Important e că de atunci s-a mai întâmplat așa ceva bun. Domnule președinte, de atunci, inclusiv până în perioada asta, am cel puțin o mașină care merge după mine. După Irina a mers o mașină chiar până la țară, a fost acum vreo două săptămâni la țară, a mers chiar până în satul respectiv. Dar am zis că astea sunt tot așa, dintr-o campanie din asta de intimidare. Domnule președinte, sunt foarte importante și dovezile, pentru că foarte multă lume acum spune că dumneavoastră trebuie să aduceți și dovezi în sprijinul acestor afirmații. A spus că vă aflați într-un loc public. Vreau să vă spun ceva. Eu nu am făcut aceste afirmații ca să cer opinii publice să mă creadă. Eu am fost întrebat și am răspuns. Sunt foarte grave aceste declarații Foarte grave. Știu că sunt foarte grave. Eu nu merg în instanță, nu fac vreo sesizare cuiva ca să fie nevoie să fac asta. Asta a fost și unul din principalele motive pentru care eu n-am făcut atunci sesizare, pentru că eram sigur că o să-mi pun aceleași întrebări. Ce puteam să spun mai mult decât v-am spus dumneavoastră? Nimic altceva. Bun, domnule președinte, a spus că erați într-un loc public. Au mai văzut și alte persoane acești patru indivizi? Eu nu mai fi văzut, dar n-am dus să știu ce persoane erau acolo. Dar prima noastră reacție n-a fost să vă adresați, nu știu, poate erați cu Irina, poate erați cu siguranță cu prietenii dumneavoastră, colegi de partid, să spuneți, domnule, dar acești indivizi îi cunoaște cineva? De ce s-au apropiat atât de mult? Irina i-a văzut, dar ce puteam să mergem noi de să spunem ce?
Era o petrecere privată la restaurant, domnule președinte? Era... Da, nu, doamne ferește, nu era petrecere. Pur și simplu au intrat. Da. Ce gest v-au făcut, domnule președinte, acești indivizi? Spuneți că unul v-a făcut un gest și nu a vorbit la telefon. La gât. Am înțeles, v-a făcut degetul practic de moarte. Da. Mă rog, nu știu dacă ei voiau să meargă doar pe intimidare sau chiar aveau gânduri serioase. Cert este că nu s-a întâmplat. Am înțeles. V-a spus Am zis să vorbesc zilele astea. Nu mi-a fost ușor să spun lucrurile astea, pentru că nivelul de violență fizică la care s-a ajuns și care începe să fie, văd, încurajat de unii, poate degenera foarte rău. Și se poate întoarce chiar împotriva celor care incită la așa ceva. Că s-a ajuns prea departe în discuția publică sau în disputele politice. Domnule președinte, spuneți că acest prieten foarte bine informat al dumneavoastră v-a dat aceste detalii. V-a spus și care era planul până la capăt? Nu. Nu v-a spus? Nu. Bănuiți în acest moment, pentru că este o altă dezbatere în spațiul public, domnule președinte, Serviciul Român de Informații, Serviciul de Pază și Protecție, să fi știut, să fi avut aceleași informații pe care vi le-a dat acest prieten al dumneavoastră și să nu fi spus nimic, toate instituțiile de forță, de securitate, spun că nu au nicio informație despre această tentativă de asasinare. Eu n-am de unde să știu dacă ei au avut sau nu informații. Sincer. Nici nu pot să spun că au avut, dar nici nu pot să spun că n-au avut. Habar n-am. Bun. Nu știți dacă au avut sau... Mai departe, domnule președinte, pentru că, repet, această acuzație este extrem, extrem de gravă. L-am auzit pe Felix Bănilă, șeful DICO, cel care spunea că nu se poate autosesiza pentru că dumneavoastră spuneți că această faptă s-a cercetat. Unde s-a cercetat, domnule președinte? Eu așa înțelesesem la un anumit moment. Că... Mai sunteți la telefon? Da, eu sunt, vă ascult cu mare atenție. Tot bipăie telefon. Auzim la un moment dat că se deschisese un dosar. Că informația asta este reală sau nu este, că s-a deschis un dosar pe speța asta sau tot asemănătoare cu speța asta, pe care trebuie să răspundă vreo instituție. Dacă informația mea era corectă. Ați auzit-o? Dar putea să fie corectă sau nu. Am auzit-o pur și simplu, dar nu atunci. Am auzit-o, cred că spre sfârșitul anului. Ar fi fost un dosar deschis la un moment dat care s-ar fi clasat. Am înțeles. Recunosc că n-am dat foarte mare importanță la asta, că s-a deschis un dosar și s-a clasat. Dar nu v-a interesat, domnule președinte, să știți măcar instituția care se ocupă? DICOT pare că ar fi aici, în această zonă, cu grup organizat, spuneți, 4 indivizi. Doamnă, nu eu sunt abilitat să răspund la întrebările astea, pentru că nu am eu aceste informații. Dacă, până la urmă, informația mea a fost corectă, probabil că vreo instituție va spune că a fost ceva de genul ăsta. Habar n-am dacă a fost legat de incidentele astea, pentru că eu atunci n-am sesizat pe nimeni. De ce n-ați sesizat, domnule președinte? Pentru că mai trebuie lămurit și acest aspect. Lumea care se uită la noi, probabil că se întreabă. Dar de ce nu s-a dus și a reclamat? Și toate acele conturi false care au făcut amenințări. Pentru că n-am avut încredere. N-ați avut încredere în ce instituție a statului? Vreau să vă spun ceva, să vă mai dau un detaliu. Eu am făcut o plângere penală domnului Mircea Marian în 2017, care a incitat la violență să vină public, să vină oamenii la mine acasă. Am făcut o plângere la parchet. Nici până în ziua de astăzi n-am primit nimic. Și am făcut-o, mi se pare, cred că în februarie. Și atunci de ce să mai fac sesizări acolo, că făcusem deja una? Aproape cu aceeași, cu același conținut. Însemna să repet o altă cerere la parchet și să nu facă nimic. Iar asta seama că o fac degeaba. Nici până astăzi, la un an și jumătate de zile, n-am primit nimic la parchet. Dom'le, nu ne interesează, s-a făcut vreo cercetare, nu s-a făcut nimic. Da. Atunci, domnule președinte, mai este o întrebare logică. Dacă aceste instituții spun, și parchetele, că n-au avut nicio informație, că nu există niciun dosar, dacă dumneavoastră n-ați sesizat, cum s-ar fi constituit acel dosar, acea cercetare? E posibil să se fi constituit pe alte amenințări, habar n-am, de care eu n-am știut.
Poate... Dumneavoastră n-ați depus nicio plângere? Eu n-am depus nicio plângere. Instituțiile statului spun că nu știu, parchetele n-au nicio dosar. Bun, dar întrebarea pe care v-am pus-o mai... Știu, dar întrebarea pe care v-am pus-o mai devreme rămâne. De ce nu s-a întâmplat nimic cu plângerea pe care am făcut-o eu la acele incitări ale domnului Mircea Maria? Niciuna. Nici măcar o informație, nici măcar o rezoluție, nici măcar o clasare, ceva. Domnule președinte, după ce ați primit aceste informații, la o săptămână după ce ați avut aceste două episoade, cel cu restaurantul și cel cu blocatul în trafic, după aceste două episoade, de ce și când ați primit informațiile cu hotelul unde au fost cazați acești oameni, de ce nu v-ați dus, repet, aveați niște informații mai multe decât aveau structurile de stat atunci? Nu, dar v-am spus mai devreme și vă repet. Da. În nu momentul în care eu am făcut o plângere penală asumată împotriva unui om care în mod public a dat adresa unde stau și a incitat ca oamenii să vină peste mine și parchetul n-a făcut absolut nimic, de unde să mai am eu încredere să fac încă o plângere de genul ăsta? E răspunsul foarte simplu, domn. Da, domnule președinte, spuneți că este un om foarte celebru, cel care ar fi comandat această tentativă de acest asasinat al dumneavoastră. Nu este George Soros, așa cum nu, s-a vehiculat? Categoric nu, categoric nu cred că... Cine este, domnule președinte? Spuneți până la capăt lucrurile. Pentru că oamenii, dacă spuneți jumătate de adevăr, vor interpreta foarte mult. Domnule, poate să interpreteze cum vor. Eu am trecut prin aceste situații, nu oamenii. Și nu mai pot să spun ceva fără să spun o dovadă. Mi-a spus acel prieten de-al meu despre cine e vorba, dar în afară de vorbele lui nu am altceva. Eu doar am ceea ce mi s-a întâmplat. Ce a fost în spate? Am doar bănuieli pe care le-am spus. Da, ați făcut precizarea că de la cele două episoade și după ce acest prieten v-a dat toate aceste informații prețioase, nu s-a mai repetat vreo scenă asemănătoare. Deci din aprilie... Asemănătoare nu. Dar intimidări și amenințări și urmăriri au fost în continuare, chiar până de curând. Domnule președinte, dacă vreun parchet din această țară se va sesiza, autosesiza și în urma acestor declarații pe care le-ați făcut acum, în completarea anunțului făcut aseară, veți merge la audier pentru a da detalii despre aceste lucruri? M-aș mira să se autosesizeze. M-aș mira. Încă o dată vă spun, ei nu s-au sesizat când am sesizat eu. M-aș mira să se autosesizeze acum. Da. Mai este o întrebare pe care eu am adresat-o și n-am avut o lămurire. La momentul la care s-au întâmplat aceste lucruri, domnule președinte, nu aveați paza SPP, nu? N-am avut niciodată. N-ați avut niciodată. Și nu vă gândiți acum, ați spus, să luați această pază SPP sau alți beneficiezi de o... Puteți să vă angajați, cred, și o firmă de securitate privată. N-am cu ce să o plătesc. Nu mi-am angajat nicio pază, doamnă. Am înțeles. Da. Domnule președinte, mulțumesc pentru aceste completări făcute pentru a lumina toate aceste întrebări legate de această tentativă de asasinat.